Salut, prieteni! În acest video vreau să vă arăt în stațiuni unde locuiesc oamenii. Dacă v-ați întrebat unde sunt blocuri sau iarna unde stau locatarii. Ei bine, acum ăsta este Saturnul și chiar aici pe stânga sunt cele mai recente blocuri făcute, care s-au cumpărat deja de oameni și se locuiesc. Deci aici în Saturn sunt oameni care locuiesc chiar aici, se duc cu mașina până în Mangalia, își fac cumpărăturile sau unde au treabă ei. Dar ca idee, deci în dreapta aici avem blocurile din Saturn în care locuiesc oameni și iarna. Ele foarte multe sunt de închiriat, adică din blocurile astea o să găsiți multe anunțuri pe internet unde sunt puse la închiriat. Dar în jur de 50% sunt locatari care stau aici pe timp de iarnă. Vedeți mașinile de acolo din parcare, sunt proprietari care locuiesc aici. Și astea sunt blocurile din Saturn. Undeva pe aici pe stânga mai în față se mai construiește încă unul nou. Deci sunt destule locuințe aici în Saturn. Și o să vă arăt și locuințele din Neptun și din Olimp, pentru că în Venus, Cap, Aurora și Jupiter nu sunt blocuri de locuit, deci acolo nu locuiesc oameni. Ia să vedem aici pe stânga, undeva tot în Saturn, sunt niște cămine mai vechi, un fel de garsoniere sunt aici, care și astea la fel sunt locuite în proporție mai mare aici, cam 80% sunt locuite de oameni. Restul sunt date în chirie, adică mulți le-au cumpărat doar ca să le închirieze pe sezon, pe timp de vară. Deci Saturnul e destul de populat și mai ales blocurile astea de lângă căminele astea au și Kauflandul chiar lângă. Deci undeva mai în față pe stânga e chiar Kauflandul. Ceea ce e super avantaj, dacă aveți de cumpărat ceva, e foarte aproape. Bun, și acum haideți să vă arăt și blocurile din Neptun. Chiar aici e intrarea Neptun, în sus încolo avem centrul Neptunului și aici pe dreapta mea s-au făcut niște blocuri care încep acum să se vândă. Aici, practic, e varianta Neptunului și doar aici găsiți blocuri în Neptun. Deci blocurile din Neptun sunt doar aici pe partea dreaptă. E practic varianta, adică centrul în partea cealaltă, dar nu este departe. Deci pe jos, mai în jur de 5 minute faci până în centru. Aici pe stânga e din nou parcul și aici pe dreapta avem blocurile. Sunt destul de multe blocuri și aici în Neptun. Vedeți că sunt și destul de mari. Tot la fel, foarte mulți proprietari, dar și apartamente de închiriat. Deci când găsiți pe internet apartamente de închiriat din Neptun, cam prin zona asta sunt, că sunt singurele blocuri. Deci vin așa în linie cât ține Neptunul. Și cam așa arată blocurile astea din Neptun. E destul de aerisită zona, vedeți în față e verdeață, locuri de parcări sunt și pe aici printre blocuri și pe partea asta altă în stânga. Blocuri, blocuri, blocuri. Dacă ne uităm bine, unele sunt văruite, unele sunt izolate, deci în funcție de câți locuiesc. Ăsta e un hotel aici, din câte știu. Și tot la fel aici avem blocuri. Deci cam așa arată blocurile unde locuiesc oameni pe timp de iarnă, vară, iarnă, permanent. Dar se locuiește. Și Neptun și iarna sunt locatari aici. Și acum o să mergem frumos, ținem tot înainte, mergem spre Olimp. Chiar aici la ieșire din Olimp. Aici e o bifurcație mare și undeva aici o să avem o cale ferată. Se mai și repară pe aici puțin, avem și un drum în lucru. Aici la ieșire din Olimp sunt cele mai puține blocuri. Deci față de tot litoralul de aici din stațiuni, din sudul litoralului, sunt cele mai puține blocuri la Olimp. Și sunt băgate aici undeva pe stânga. Tot la fel, dacă căutați pe internet și aveți apartament de închiriat în Olimp, aici sunt apartamentele astea. Sunt destul de vechi, adică de mult timp locuiesc oameni aici. Tot la fel cu mașina, cu microbuz se duc la Mangalia dacă au de făcut cumpărături sau la școală. Și chiar aici pe dreapta avem blocurile din Olimp. Așa arată aceste blocuri. Nu sunt multe, sunt vreo 5 parcă, C1, C2, C3. Știu că cu C-uri sunt numerotate. Aici o alee, cum am zis, acolo se înfundă drumul. Ăsta e primul bloc pe dreapta. Aici mai avem un bloc destul de mare. Vedeți că sunt cu 3 etaje aici la Olimp blocurile. Și noi acum o să ocolim și o să mai avem un bloc în față. Tot la fel de mare. Da, mi se pare că e decât C1, C2, C3 parcă, adică nu sunt așa de multe aici. Cel mai puține sunt la Olimp. Dar locuiesc oameni, deci tot ce vedeți aici mașini sunt locatari de aici, din zonă. Aici bănuiesc că este centrala care le dă căldură iarna. Și dacă vreți să cumpărați sau să veniți la mare și să închiriați un apartament, asta am vrut să vă arăt cum arată aceste blocuri. Ăsta de aici din față, văd că e văruit,
arată destul de bine. Blocurile din Olimp. Deci noi acum suntem în ianuarie, nu sunt pic de turiști aici în zonă, doar mașini de Constanța și doar locatari de aici din zonă. Tot la fel, aici e foarte liniște, vara, adică nu e aglomerație, nu muzică, nu sunt terase prin zonă, nu e nimic. Doar blocurile astea sunt. Vedeți că și asta e destul de mare. Deci avem 1, 2, 3 foarte mari aici la Olimp, dar față de Neptun și Saturn, oricum, sunt cele mai puține. Și sunt mai vechiuțe astea, față de cele din Saturn, cel puțin, că alea sunt cele mai noi. Și prieteni, cam asta am vrut să vă arăt în acest video, să vă faceți o idee unde locuiesc oamenii în stațiuni pe timp de iarnă. Deci unde găsiți locatari. Vă mulțumesc de vizionare și ne vom vedea la următorul video din stațiuni. V-am lăsat. Pa!